Actorul meu special. O poveste de Candice Dingwall. Am un cap foarte special. Cumpăr și mai special. Părul meu este unicat. Părul meu este ideal. Nu crește el pe orice cap, doar pe capul meu. Ei bine, părul meu chiar e special. E magic, cum se știe. Vara, când soarele e cald, umbră unde să fie. Eu nu transpir, nici nu mă ard. Părul mi-e pălărie. Iarna, când nasul roșul am și vântul rece bate, părul meu, ca un fular, mă apără de toate. Primăvara, când păsări ies și-și fac cuiburi în soare, capul meu e plin de cântec, un cor părul meu are. Iar toamna, când frunzele cad și flori pe nicăieri, doar capul meu e împodobit cu mugurii de ieri. Părul meu e maleabil și nu-și pierde elanul. Arăt azi altfel decât ieri, căci părul meu e altul. Părium special e creț. Se învârte, se încălcește. Are chiar și buzunare, încă fără pește. Părul meu e naripat, cu aripi moi, ușoare. Toate în jurul meu plutesc și apoi încep să zboare. Părul meu e plin de viață, curcubeu adevărat. Luminează cerul noaptea, părul-mi înstelat. Iubire e în părul meu, coroană de iubire. Părul meu crește neîncetat să ajungă nemurire. Atât de multe sunt în cap, sub păr de multe feluri. Mândriți-vă cu ce aveți acolo sus, de-a pururi. Abia aștepți următoarea poveste? Abonează-te la canalul de YouTube Totul Este Posibil pentru a primi o notificare când publicăm noile episoade. Noapte bună, copii!